Ce bă, mă, ce m-a bătut, bă? M-a bătut rău. Hai că m-am îmbrăcat tine, stai așa. Săracu, bă. Bă, da, azi m-am apucat, bă, să joc, bă. Da, bă, și joci. Crezi că joci bine în prima zi, adică e decent, nu e rău. Nu e rău deloc. Hai că te las pe tine înainte. Te las acolo. Ce bine joacă, mă, ăștia. Bă, păcat că nu se vede. Da, bă, e limitele. Ea e limita, bă, în zonă. Să vezi că nu vreau să mă uit, bă, nu știu. Exact, nu, da, și eu zic că nu. Deci, uite așa merge, uite așa, bam, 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 bam. Bă, îl dau după aia canalului de YouTube, să te uiți la care trăgea glumele, era mie. Care a fost automatic la white, mamă. Vezi că m-a lăsat în 20. Joacă bine ăștia, dă încolo. Ăla sunt începător, joacă foarte bine. El chiar e începător. E începător. M-am dat vina, mă dai după mine, ai naibii. Ce bine. Bă, dar ăștia joacă bine, dă încolo, joacă bine rău.